Vă salut, bine ați venit pe canalul meu. Voi vorbi în acest tutorial despre fructificarea la prun. Este foarte important să știm cum fructifică fiecare specie în parte. De aici, de la această cunoaștere, putem noi să luăm hotărâri ce lucrări facem și când le facem. Și mai ales dacă sunt obligatorii sau facultative. Ca linie generală, așa vorbind, sunt specii care fructifică pe ramuri anuale, sunt specii care fructifică pe lăstari. Vedeți deosebirea cât este de mare. Și acum, ca și grupă generală, mare așa, cei care fructifică pe ramuri anuale, fructifică pe lungimea ramurii, pe toată lungimea, sau doar în vârful ramurii anuale. Iar în ceea ce privește celelalte specii care fructifică pe lăstari, întâlnim același lucru. Sunt specii care fructifică pe lăstari, dar la baza lăstarilor, și sunt specii care fructifică pe lăstar, dar în vârful lăstarului. Deci este foarte util să cunoaștem această teorie, cum fructifică fiecare specie în parte, ca să știm cum abordăm tăierile din toamnă, pe cele din primăvară, în prima parte a verii, ce facem cu fructele, ce facem cu lăstarii. În funcție de această cunoaștere putem noi să stabilim când intervenim și ce anume facem. Trecem la subiectul nostru de astăzi și vorbim despre fructificarea la prun. Prunul fructifică pe ramuri anuale, deci nu pe lăstari, pe ramuri anuale. Fructifică pe lungimea ramurii anuale. Haideți să vedem acum de aproape cum fructifică prunul concret. Vedeți dumneavoastră, în primăvară, în prima parte a verii, mai exact în luna iunie, de la început și până la sfârșit, are loc zămăslirea mugurilor de rod. Adică formarea mugurilor de rod pentru anul următor. Deci anul acesta avem fructe, avem lăstari, dar pentru anul următor depinde de ce se întâmplă în această perioadă. Chiar și mai încolo încă 2 săptămâni. Dar asta e perioada optimă, să spunem așa, în care noi putem să facem ceva pentru a avea fructe în anul următor. Haideți să vedem cum procedează, ce procese fiziologice face el de se reglează exact în perioada asta. Luăm un lăstar ca acesta, vedeți? Deci avem așa, o ramură anuală aici, vedeți, pleacă de undeva de aici, continuă încoace, până undeva aici. Aici se întrerupe ramura anuală și a încheiat procesul anul trecut. Asta este o ramură care a crescut anul trecut. Anul acesta are lăstari, vedeți? A pornit în primăvară lăstari ăștia, toți. Și aici, mai mică dimensiune, și aici, mai mică dimensiune, iar în partea superioară, mult mai mari ca și dimensiune. Ce face el în perioada asta? Suntem acum pe data de 16 iunie, deci la jumătatea lunii în care acești muguri pentru anul următor se formează acum, în perioada asta când vorbesc eu. Acești lăstari, vedeți ca o frunzulițe și la fiecare frunzuliță, la subsoara frunzuliței, se formează niște muguri. Aici nu sunt doar muguri de creștere, sunt de fapt grupuri de muguri. Sunt muguri vegetativi și muguri florifere, adică un singur mugure vegetativ și în lateral 1 sau ambele părți laterale încă un mugure florifer, adică 1 sau 2 muguri florifer. Cu alte cuvinte, sunt grupuri de muguri formate dintr-un mugure vegetativ și 1 sau 2 muguri florifere. Acum, în perioada asta, se hotărăște soarta mugurilor pentru anul următor. De lucrările pe care le facem noi, de fapt, în această perioadă, acești muguri de aici se vor zămăsli, se vor forma ca muguri de rod sau vor forma doar un mugure vegetativ. Și nu vom avea încă lateral stânga-dreapta muguri de rod. În această perioadă se stabilește ce muguri vom avea la subțioara acestor frunze. Anul trecut era un lăstar ramura asta, vedeți? Și aici unde vedeți fiecare punct aici, a fost o frunză. Și aici, și aici, și aici, vedeți? Ce a făcut el în perioada asta anul trecut? A format un mugure vegetativ ăsta și stânga-dreapta, vedeți, încă câte un mugure florifer. Uitați, fructul ăsta de aici face parte dintr-un mugure. Aici, ăsta, din alt mugure. Deci au fost 2 muguri floriferi care au format fiecare câte un fruct, iar mugure vegetativ ce a făcut? A apărit în vegetație și s-a alungit. Ce se întâmplă acum? Dacă noi creăm condiții
ca la subțioara frunzilor, acești muguri pe care vedeți dumneavoastră, să formeze un grup, adică unul vegetativ și unul, doi floriferi, la anul, de această oră, vom avea fructe așa cum le vedeți peste aici. Dacă nu facem niște lucrări specifice acestei perioade, acești muguri de la subțioarea frunzilor nu vor mai forma un grup, ci doar un mugure vegetativ. Sau doar muguri floriferi. Deci depinde foarte mult de ce facem noi, cum echilibrăm pomul în această perioadă. Așa se întâmplă în continuare. Aici în vârf avem lăstare mult mai lungi, avem 30 de centimetri, da? Pentru că este partea superioară a ramurii, unde seva se îndreaptă cel mai mult către exterior, pentru a cuprinde o suprafață mai mare pomul. Ce lucrări facem noi ca să ajutăm formarea mugurilor de rod pentru anul următor? Sau ce obligație avem noi? Avem următoarea obligație: să facem lucrări de punere în echilibru a pomului în această perioadă, în această lună, 1-30 iunie. Ce facem? Controlăm lăstare, volumul lor, adică numărul lor și înălțimea lor, printr-o lucrare de privit și scurtarea lăstarilor. Asta ce înseamnă? Că ținem sub control volumul și înălțimea lor. Controlăm numărul fructelor. Dar să vedem acum de ce facem aceste lucruri, în ce măsură le facem. Știu că perioada este asta, de formarea mugurilor de rod, în perioada zămăslirii lor. Se numește inducție antogenă, cu alte cuvinte. De ce facem? În primăvară, odată cu pornirea în vegetație, ce se întâmplă? Toate organele pomului pornesc în evoluție. Toate își urmăresc scopul lor. Care este scopul lor? Lăstarii au scopul de a crește cât mai mult, de a ocupa o suprafață cât mai mare ca să hrănească rădăcina. Fructele au rolul lor de a forma un sâmbure sănătos, să-și dea drumul jos, să creeze alte generații. Iar mugurii, ca alt organ, au și rolul lui de a se forma pentru anul următor, tot așa pentru a forma fructe cu sâmburi, să-și înmulțească specia, să ocupe suprafețe cât mai mari, să domine suprafața. Deci fiecare are rolul lui. Dar și noi avem rolul nostru. Noi când cultivăm un pom, avem un scop. Să facă fructe. De care fructe? De calitate și cantitate. Adică noi urmărim scopul economic, practic, da? Și atunci ce facem noi ca oameni? Venim și facem prioritizări. Dacă nu facem prioritizări, lupta continuă între cele trei organe. Prima dată, primul perdant, când a plecat startul în bătălie, primul perdant este mugurile în formare, adică mugurile în zămăslirea lui ca mugure de rod. Este cel mai firav. Seva o ia lăstare și fructele. Lupta continuă acum, după ce a căzut primul element, primul candidat, lupta continuă între lăstari și fructe. Ce se întâmplă? Dacă lăstarii au apucat să fie mulți, am făcut o tărie de regenerare, de exemplu, da? Și o creștere puternice, sau în prima parte a vieții pomului, când creșterile sunt puternice, fructele sunt puține, lăstarii câștigă bătălia, fructele o pierd. Ce se întâmplă? Fructele puține într-un pom, cu lăstare mulți, se ofilesc și cad. Acum mergem mai departe. Să presupunem că lăstarii sunt mai mici și fructele sunt mai multe. Asta se întâmplă în perioada a doua a vieții pomului, când fructifică abundent, creșterile sunt mai reduse. Acolo ce se întâmplă? Fructele, prin volumul lor, blochează creșterea lăstarilor, dar în primă fază blochează formarea mugurilor de rod. După care blochează și creșterea lăstarilor. Vom avea creșteri de lăstari în anul următor doar 2, 3, 4 cm, maxim 5. Asta ce înseamnă? Înseamnă că fructele vor domina tot ansamblu. Anul următor nu vom avea fructe, pentru că le-a blocat procesul de formare a mugurilor de rod. În schimb vom avea creșteri de lăstari, pentru că nu mai avem fructe. Crescând lăstari, și fructele puține vor fi avortate și ele, așa cum am spus mai înainte. Ăsta este procesul. Am făcut acest tutorial pentru că urmează să vă explic ce lucrări facem noi acum în verde, în perioada asta 1-30 iunie, ca să înțelegeți de ce le facem. Și o să vă explic acolo cum se fac tăierea în verde la prun și mai ales cea de-a doua lucrare foarte, foarte importantă, de fapt, poate că e mai importantă și ca privitul și scurtarea lăstarilor, este rărirea fructelor la prun. Da, știu,
mulți dintre dumneavoastră o să spuneți, dar păi dacă mă rări și prunele, ne apucă anul nou. Nu este așa, o să vedeți dumneavoastră tutorialul care urmează, că rărirea fructelor se face foarte ușor la prun, mai ușor ca la măr și ca la păr și are o importanță deosebită din două puncte de vedere. Unu, este că avem fructe, creăm condiții pentru a fructifica și anul următor, foarte important. Doi, nu punem pomul în situația să intre în periodicitate de rodire, acea alternanță de fructificare cu un an da și unul nu. Greu de scos din această stare după aceea. Alt element important este să avem fructe de calitate. Ce înseamnă fructe de calitate? Dacă nu facem fructe de calitate, ținem pomul degeaba. Nu putem nici să vindem pe piață, să spunem că avem o levadă mai bine dimensionată, așa să spunem, mai economică, și mergem la angro, la Puceni, exemplu, la București, da? Nu te poți duce acolo cu fructe de niște dimensiuni mici sau amestecate sau culori diferite, fără pruină, șterse și așa mai departe. Doi la mână. Nu putem folosi în gospodărie fructele respective. Nu sunt bune pentru gem, trebuie să pui mult zahăr, dispare aroma. Când pui zahăr, aroma rămâne pe planul 2. Ele n-au aromă, n-au dulceața lor. După aceea, nu poți face magiun clar, fără magiun, dacă nu avem fructe de calitate. Alt lucru important, nu poți face o țuică bună. Trebuie să pui zahăr foarte mult, dispare aroma, nu mai are aroma aia de țuică fiartă, o pui degeaba, te intoxici cu alcool și atât. Nu poți face o pălincă, nici vorbă. La pălincă, la fierberea a doua, trebuie să ai neapărat calitate la prune și fără zahăr, ca să ai aroma și dulceața de prună în pălincă. Deci, de aceea sunt necesare aceste lucrări pe care eu urmează să le prezint în tutorialele următoare. Până atunci, la revedere și succes pe toată linia!